Îți spun un lucru, tu ține minte. Tu. Da, tu. Cap și mai departe. Audi A4 negru. Și, zi. Automat. 2021, 95 la bord. Sau. Volvo XC40 2022 albă. Frumoasă. Da, frumoasă. Frumoasă, blядь. Avem un Hyundai Palisade, da? 22-23. Dar eu cifre nu cred în minte. E ca nu smijno. Sau Mercedes albastru. Încălzire, ventilare, memorie, buimistru, volan. Burmeister. Buimistru, blядь, Dumitru buimistru. Știi Dumitru buimistru? Sună și. Sună. Возьми трубку, Чечня на связи.